Salutare și bine v-am găsit pe canalul Dami7. Azi jucăm în sfârșit după o grămadă de timp. Jucăm aici Standoff 2. N-am mai jucat de deci eram cu level 8. Cu level 8 am rămas. Deja s-au adăugat chestii de Crăciun, tot felul. Prima dată cred că o să jucăm Arm Race și după aia o să jucăm și alea de Crăciun. Da, pentru început dați și voi acolo un like, subscribe, apăsați pe clopoțel ca să primiți notificare când postez. Comentarii, știți povestea și să lăsăm vorba la o parte și să începem. Așa, perfect. Dar ce mă nervează când mă dă pe la sfârșitul jocului. Da. Se vede că n-am mai jucat de mult timp. Level 1. Ok. Da. Ok. Da. Apropo, scrieți în comentarii dacă vi se pare că calitatea sunetului este alta. Spuneți acolo în comentarii. Pentru că mi-am luat microfon. De fapt, mi-am făcut cum ar veni. Gata, level 2 suntem blindați. Trebuia să iau cu cuțitul, pentru că cu cuțitul faci level foarte ușor. Pe bune, schior sau ce? Orb, glumesc. Chior am zis la Caterinca. Se spune chior. Orb se spune, nu chior. Ok, pa. Crezut că eu omor și pe aia. Vreau și... o să facem cu shotgun-ul, că o să fie... Gata, shotgun. Ia, pa. Mare șustă per șustă. Nu, ce aproape eram... Level up. Cuțitul, bă, te iau cu cuțitul, trebuie să... Da. Hai că l-am luat cu cuțitul, dacă e... L-am luat cu shotgun-ul. Păi cu cuțitul. No, bă, dar Snoops e rău. Da. Da. Ia. Ok. Spun. 4, level 4. Level up. M-a luat cu cuțitul. Ok. Da. Ok, deci am făcut deja level 5. Frumos, elegant. Deci, asta ce e? Mai știu cum îi spune la arma asta, dar e ca lumea. E una dintre preferatele mele. Da. E bun, că am făcut level. Ok. Acum jucăm celelalte două. Astea care sunt noi. Alea știu că normal ăla știți când este la asta care jucăm acum, când e ăla cel mai bun care a făcut cel mai mult level cum ar veni, ăla e roșu. Și aici în loc de roșu e Moș Crăciun și aruncă cu bulgări, din câte știu eu. Ok. Tero, eu mă bag Tero.
Am uitat că, de fapt, aici știu că pot să omor pe oricine. Da, uite, aici nu-i cu... Ia uite. Pot să omor pe oricine. Interesant. Dar nu, cred că trebuie să omorâm cum ar veni Moș Crăciunul ăla. Uite-l ce hâdâi. Ăsta-i satanist, what the fuck. Zici că e satanist să mor eu. Moș Crăciun, ce drag ne ești, dintr-o lume de povești. Gata. L-am omorât? Care da, bă? Unde ești? Moș Crăciun, ce drag ne ești. Dar nu... Că ceva șustă per șustă aici. Moșule, ce drag ne ești, dintr-o lume de povești. Din răpești, din TV la noi cu jucări. Bă, să vezi, uite, ăsta e zgârt și nu mi-a adus giucălie, așa că îl batem. Ne simt porcul și mai dă și cu ăsta. Dă ce ciudat e, mama mea. Uite cum ați văzut cum l-am luat? Da. Bă, unde e ăsta? Cum se teleportează pe aici? Hai că-s aici. Haide, bă, haide, hai, moșule, de ce ești nesimțit? De ce? De ce? Bă, da, unde-i moșul? Moșule. Moș Crăciun, nesim porc ești, dintr-o lume... What? Doamne ferește, cum ar fi să fii Moș Crăciun așa? Ok, e super cringe. Bă, unde ești, bă? Uite-l, bă, spiridușul. Moș Crăciun, ce-o fi asta? Ciupacabră. Era să zic altceva. Ăsta e răcușor. Ia, gata. Pam. Cum fac? Pam. Cum fac? Dar să le dai one shot cu asta. Wow, uitați, bă, ce dintre ăsta am. Ia, Moș Crăciun, hai. Hai, moșule, ce drag ne ești. Gata, nu mai sunt Moș Crăciun. Unde-i Moș Crăciun? Crăciuniță, ce faci? Să vezi, haide, am un cadou pentru tine. Mocăciun, unde ești? Unde ești, Mocăciun? Mocăciun, sunt prințesă. Era, odată am fost la sărbarea lui sor mea mică. Ați văzut, am făcut și serie de Minecraft cu ea, o știți, cred. Nu, bă, moșule. În fine, și venea Moș Crăciun așa, știți cum e, server cringe. Da, și era una pe acolo, era Mocăciun, sunt prințesă. Da. Și în zilele de astăzi mai râdem de fetița aia. Deci, unde? Iată-l, Mocăciun. Nu. Mocăciun, sunt prințesă, vino. Boule. Red Bull. Uite, vedeți, e roșu și
e bou, Red Bull. Nu, red e roșu și de fapt Bull e taur, nu e... E taur, nu e bou. Vedeți, știe engleză băiatul vostru. Unde e mocăciun? Spune-mi. Mocăciun. Da. Ia să vedem ce XP ne dă. Binișor, binișor. Ia parale. No, nothing. Niet. Ok, mai jucăm cealaltă hartă de Crăciun și cam asta este. Let's go. 5v5. Ia să vedem care e faza și cu ăsta. Let's go! Ia, eu vreau tero. Gata. Suntem Moș Crăciun. Ce tare, ce mișto. Ia cu bastonul. Ho! Ce mișto. Bulgăreală, bă! Ce faci, bă? Ia, hai. Unde ești? Gata, am omorât pe cineva. Hai. Gata, dar e fain că asta dai one shot. Dar mi-a dat și mie odată, mi-a spart nasul, că era bulgăre dintre ăsta cu zăpadă deja topită și după aia înghețată. Mi-a spart nasul, mi-a dat one shot. Haide, hai. No. Sau la școală îi enervam pe unii din clasă mai mari și fugeam pe acolo, bulgăreală, da. Nebunii, adrenalină. Ai, bă, deci te sparg. Gata. Hai că încercăm să vedem cu betișoarele astea. Betișoare de urechi. Bă, hai că am omorât și eu pe cineva. Ok. Bă, treci încoace, uai. Uei, și faci, uei. Am atât cu asta. Acadelele lui Mocăciun. Mociului, ce davne ești. Da. Ce faci, bă? Ce-mi place cum sar. Ui! Da. Interesant. Bulgăreală. Unde ești, bă? Madre mia. Stai că am crezut că... Gata. Ați văzut, i-am dat cu acadelele. Dă-le, acadele, dă-le. Ce faci, bă? Gata. Aleluia. Am spus că... Gata, bă. Gata. Bă, îți dau cu acadica. Stai că cu asta... La asta... Gata, runda asta dăm numai cu acadele. Dă-le, acadele. Ia, ce faceți, băi? Băi, nebunilor. Gata, l-am bătut și pe ăsta și pe ăsta. Bă, ăsta era la spate, nu l-am văzut.
Ce miștoc. Ia, ce faci, bă? Vrei să te iau cu acadica e viețile mele? Ia stai. Stai. Așa, nu. Stai cum am luat asta. Hai, dăm. Păsta tot. Păsta tot. Te-ai săpută. Da. Gata, bun. Dar stai cum ar veni bombe. Uite, îmi dă și mie. Da, astea au petarde înăuntru. Ce-mi place cum sare așa. Haide, bă. 215, e binișor. Unde ești, bă? Care ești, bă? Da. Îmi place cum sari. Și îmi place acadelele. Da, nu știam pe unde dau. Acum jandarmeria. Ce faceți, bă? Tu crezi că mă joc cu tine de-a bulgăreala, de-a bambiliciu? Da. Ok, hai să vedem ce avem aici. 400. Mama, sita. Ce bine. Ca lumea. Bun. Avem și din traie. Ok, e totul perfect. Da. Să mai prelungim sau nu mai prelungim? Cam atât a fost pentru astăzi. Dacă v-a plăcut, dați acolo like, subscribe. Apăsați pe clopoțel ca să primiți notificare de fiecare dată când postez. Dați un share să vadă și prietenii voștri, un comentariu frumos și știți povestea. Eu am fost Dami. Pa!